Bine ați venit la palpitantul episod 116, sezonul 4 din Mă numesc Zuleiha. Celor două le-a înghețat inima de spaimă. Lutfi spune că nu va mai merge de acum înainte 40 de ani la cinematograf. S-au temut că nu vor scăpa cu viață din acel loc. Betul o pregătește temeinic pe Lutfi, ca să nu scoată o vorbă despre experiența avută cu Abdulkadir în cinematograf, altfel este conștientă că se va descoperi și afacerile ei necurate cu acesta. Slavă Domnului că s-a terminat, zice Betul. De-abia acum începe, zice Lutfi. O să adunăm probe și îl vom aduce înaintea legii, mai spune ea. Ajunse la conac, trebuie să mintă că nu au găsit nimic, care să-i placă lui Lutfi pentru a fi cumpărat. Vom merge la Istanbul, spune Lutfi. Nici nu a început logodna și Șermin vrea curățenie generală ca și cum ar fi venit nunta. Însă, pe lângă toate pe care le are, mai este și puturoasă. Ea cere ajutorul angajatelor de la conacul mare. Când aude Sani, se împotrivește. Din nou face gură Șermin, amintindu-le că ea este un iaman. Venind în vizită la atelierul lui Abdulkadir, Mehmet Kara surprinde o discuție între mecanici care se amuză, glumind despre o anumită filmare pe care a făcut-o Vahap. Mehmet Kara întreabă unde este acea filmare, apoi merge și sparge seiful din biroul lui Abdulkadir și găsește acea filmare. Se duce la cinematograf, de unde află totul despre răpirea celor două și amenințarea lor. Merge peste cei doi, pe care îi găsește în restaurant, îi scoate pe toți afară, apoi îi amenință grozav pe cei doi, spunându-i lui Abdulkadir că și-a încheiat colaborarea cu el. Îl face nebun pe Vahap, iar acesta vrea să-l împuște. Fikret este așteptat cu orele la întâlnirea de la conacul mic, unde mătușa Lutfi trebuie să o ceară pe Betul în căsătorie pentru nepotul ei Fikret. Se timpleacă și îl caută prin restaurante, apoi îl aduce la conacul mic, unde nu are nicio reacție la tot ce se întâmplă. Mehmet Kara aruncă filmul care a fost prelucrat invers, de la coadă la cap, în foc și îl distruge. Acum falsa mărturie împotriva lui Fikret nu mai există. Abdulkadir îl trimite pe fratele său Vahap înapoi în Izmir, însă acesta nu pleacă, pare obsedat de Zuleiha. Intră în puterea nopții în conac, numai ca să o vadă pe Zuleiha. Mai mult decât atât, acesta se așează lângă ea în pat. Zuleiha dă să se trezească, dar el reușește să se ascundă. Apoi dispare. Mehmet Kara îl vizitează din nou pe Abdulkadir, căruia îi cere să părăsească Cukurova. Acesta îi propune în schimb 50% din afacerile lor ilegale. Acesta nu este mulțumit, deoarece dorește 70% din tot. Mehmet Kara îi spune că îi dă doar 40% din tot, dându-i un termen să se hotărască. După câteva zile acesta este de acord cu 40%, dar spune că nu va părăsi Cukurova. Mehmet Kara îi spune că este de acord atâta vreme cât va sta departe de tot ce face el. Începe logodna, iar Șermin vrea să dea o notă de extravaganță. Ea este bârfită chiar de prietenele ei. Fikret este supărat la propria lui logodnă. În momentul în care apare președintele pentru ceremonie, împreună cu el se află și Mehmet Kara. Fikret este vizibil deranjat. Președintele din Cukurova spune că el l-a invitat pe Mehmet Kara. În timpul dansului, Fikret îi spune lui Betul că tot ce contează este să fie ea fericită. Mai promite că se vor căsători în curând. Cei de la conac joacă remi. Gafur se supără că nu poate câștiga. Se duce la bucătărie zicând că i-a scăzut glicemia de la nervi. În timpul acesta Vahap a intrat în camera Zuleihei cu o cagulă pe față. El caută obsedat haine și pantofi ai Zuleihei. Face un zgomot și atrage atenția lui Gafur, care vine să vadă ce se întâmplă cu Hemin. Vahap iese din cameră și pentru a scăpa îl înjunghe pe Gafur în picior.
Este dus la spital și deși are doar o tăietură mică, se vaită de zici că a dat de solul morții. Sunny află de la doctor că nu este nimic grav, dar îl sperie pe Gafur spunând că doctorul trebuie să-i taie piciorul. Acesta sare în picioare în pat și aproape că începe să meargă, spunând că piciorul lui este bun. Rashid vine speriat la logodnă și dă vestea că la conac au fost hoții și l-au înjunghiat pe Gafur. Logodna este dată peste cap. Mehmet Kara împreună cu Zuleiha pleacă de urgență, vrea să plece și Fikret, dar este oprit de mătușa lui. Lutfi încearcă să-l convingă pe Fikret că este mai bine să plece la Istanbul împreună cu Betul și să facă afaceri acolo, pentru că în Cucurova nu îi se va liniști sufletul niciodată, fiind aproape de Zuleiha. Acesta îi spune că va pleca, deși fericirea lui nu mai poate fi posibilă așa cum crede mătușa lui Lutfi. Mehmet Kara îi trimite un cadou scump Zuleihei, un colier deosebit. O invită apoi seara la restaurantul lor preferat, unde îi face cadou inelul de cerere în căsătorie, apoi o cere de soție. Ea are un moment de ezitare, amânând să-i dea răspunsul. Apoi îi spune că lucrul acesta a venit prea repede. Mehmet Kara se apropie de ea și o întreabă din nou dacă este de acord să-i fie soție. Apoi îi spune că este de acord. Mehmet Kara îi spune că identitatea lui nu este cea adevărată. Pe când să-i spună că el este Hakan Gumușoglu, este întrerupt de o armă de foc. Toată scena este filată de bolnavul mental Vahap, care dorind să se răzbune pe Mehmet Kara, vrea să-l împuște, dar din greșeală o împușcă pe Zuleiha. Mulțumim de vizionare! Weekend plăcut, pe curând!